Salutare și bine v-am Andrei, nu-i găsit așa? și la un nou episod de Phasmophobia alături de bine. Alex, Te aud. Daniliu și Andrei. Da. Ăștia Ia, gata, s-aud uite nu știu ce. ce, Acum se aude și Alex, păi da. dar mă acum auziți? s-aude ca lumea și Alex. Haide să mergem. Bă, da, v-ați uitat și voi unde e generatorul? Normal că nu. Cred că e la subsol, nene, să nebunească câine. E la subsol, nene. La subsol e, bă. Gata, hă. Bă, putut pian. Bă, e jos ăla, bă. E jos, nene, e jos. E jos. Rasa ta cu pianul tău. Nene. Du-te mă și aprinde ăla. Din partea asta. Unde n-ai, băi? Se plimbă amândoi pe aceea, dar nu dă E niciun prost drum, bă. ăsta, Andrei, că nu-l vede. Zici că e veche așa. Nu-l vede, Andrei. Nene, ce vrei? Habar n-are. E Eu zic vai să-l de omorâm, capul mă, să-l lui. dăm la fantomă. Ai, Eu zic să-l dăm la fantomă. Și eu, Mă nene. refeream la parter, stai. hai sus, Andrei. Îl dă Dar de stai, mă. bă, și pe aici, uite osul, bă. Eu, băi, ăștia. Ai făcut poză la Osul, os, bă. bă? Ai făcut Osul. poză la os? Nici nu am văzut, mânca, bă. Doamne, trece pe lângă os asta. Dacă nu, că mi-a stins. Bă, Andrei, unde ești, băi? Câte e, nene? Am 3. Bă, Andrei, A, la... unde ești? Am 18. 15, ce mă? E osul, că. Da, Bă, este. stai să-mi dau muzică aici. La mine e cât de cât, ok. Aprins lumina. Ia uite, bă, nene, a luat lumina, hai. Să o aprindem. Haide. Bă! Ce faceți, mă? Ia uzi pe ăsta, măcar. Ce zici tu? Uite, nene, a 3 grade pe hol. Aprinde lumina, ți-am zis. Pe aici era 3. E jos. Am avut 3 grade. What? Bă, ia uite, e dimineața așa. Ia uitați-vă pe Păi, geam. Nene, am avut 3 Sau e, grade. doamne, E seara, Trebuia- e seară. apune soarele, Nu nu. știu. În colțul altul. Bă, dar Ce ce să-și faci? voi în dulap? Acolo, în Bă, față. dar nici Ouija, nici tarot, chestii. nici... Dar nu mai am acum. Atunci am avut 3 grade. Bă, uite amprente. Bă, mâna, bă, bă! Unde? Și ce? Mâna! Ia. Bă, dai, uite, iau. Ia, Ce facem, bă? Manevre, iau tu manevre, iau tu Avem episodul tău. cruci. du-te bă de aici. Bă, Ia dai, nu manevra dai. că e episodul tău. Ia, bă, Avem crucifix. Lasă că nu ne trebuie. Dar ce se întâmplă? Zi să închidă Apasă. camera Bă, prost. unde e fantoma. bă, dai cu click-ul sau cu click dreapta, nu știu. Dar ce se întâmplă? Pă mă, ăsta că nu moare, merge. Prinde pe manevra acum și luăm. Nu, mă, nu. Nu merge. Bă, Ce dă faci, click sau mă? E sau nu mai știu, apasă și tu click dreapta, click stânga, E. Bă, Nu merge! Nu merge ce nimic! facem în asta? Manevră, vorbește cu ea, apasă-vă și zi să închidă camera fantomei. Please Da. close the door phantom. Close! Bă, ești pe... Bă, Close the phantom room! Close phantom room! Close the door, close the door. Close the door phantom room. Marta. Bă, lasă-o bă jos, lasă-o Bă, jos. dă-o mă ăsta că nu merge, bă, Bine, nene. bine. Stați! Să moară, Cred că e jos pe capas. să moară, să... Close phantom room! Please, close Bă. phantom room! S-a auzit ușa. Să moară, să înțepinească. Close phantom Du-te, room! bossule.
Zi, bă, s-a prins lumina. Uite apa. Taci că se aude apa. Open the lights. Ce bă? Morții mătii. Să-ți fu familia în gură, mare vră! Dani, puși, Dani! Să moară să țepenească câinii. Eu de pe atât aici. Bă, Dani! Bă! Gata, nu mai atacă. Gata, mă. Bă, nu a fost Ghost o fi Event, de la bă! aia, mă? Bă, nu știu dacă a fost Ghost Event, bă! O fi de la mână, că mi-a Nu căzut știu. mâna la intrare încolo. Serios? Ți-a căzut sau n-ai? Oglindă! Unde? Unde, mă? Aici! Nu e asta, bă, nu e asta. Ce ai, bă? Nu e Păi, asta. ce ai, bă? Nu vezi că e lipită de altă. Bă, trebuie hai să fie ieșim pe perete. puțin, bă, hai să ieșim puțin Bă, să dar ne a dăm. venit din Funcționează stânga, mâna. din col. Dați-vă, bă! Bă! Rasta, mă. Bă! Aaaa! Bă! Să moară, să înțepenească câinii. Malat. Da. Mala fantoma. Rasa ta de fantomă. Ia uitați fantoma. M-au luat. Da, și cam așa se vede când ești mort. Ei nu o să mă audă, normal. Trebuie să știi până mai mare. Până mai mare unul. Puneți să văd cum funcționează aia. Altceva n-a început. Da, oaia Bă, vine? dar trebuie să luăm crucifix, Da. Bă, să fac poză, bă, Dani! Da, bă, să fac O poză, oaia la să tine? stăm și o să ne E uităm casă încolo, cum Dar stai să mă uit până. Oh. se distreze Bă, ei. bă, asta nu pastile, bă! Mai multe zile de X. Oh, dar avem misiune de aia cu 25%. Lasă-mă pe de misiune, vine să pastile, să nu mor. Da. Bă, mă, A fost mișto cât a fost. Mare, vreau asta. După asta s-a văzut, bă, era copil de la mic. Bă, a urcat după mine pe scări Ce să după auziți, nebunesc. Da. Tai de capă și de zilele. Bă, da. Bă, dar friz cu mine a venit, bă. Băi, Nu bă, pot să cred așa ceva. Da. E sigur dacă vă plac episoadele. Abonați-vă. Da, gen, când vorbești, Dați și voi un like. vorbește în joc, ca și Dacă cum vă ar place. vorbi cu V. Și dați și voi un share la prietenii Ia. voștri. Mă mai auzi la fel acum? Eu uite-l pe Bă, de oameni. exemplu, acum Ăștia tu nu fac mai ai, teste din microfoane. stai. Tu ai voice activation aia? Da. Da, da, Păi da. De Da, ce? aia, push to talk, așa avem toți. Păi da, dar e același lucru. Ba nu, Ba da. ba nu e mă cu nimic așa, mai bine apeși pe vâr. Bă, ia-te bă, că am găsit asta. Ce? Bă, da, tu ai push to talk sau ai de Bă, Andrei, puneți, bă, pe buton. Puși tu tot. Că dacă intră cineva peste tine, se aude cum vorbește. Continuu cum ar veni. Gata, ai pus Bă, tutorial. știi ce mișto e se face? Poți să, adică, dacă Da, dai da, presetări aici, poți să dai cu text, să-ți arate acolo ce e de alea aici, întrebări pentru ele. Ce mă? Bă, ești bun? Unde la text, mă? O să-i privesc cum o să-i alege Da, fantoma. aveți voi termometru? Unde e? Hai că fac poză, stai așa, dai. Până să fac poză. Stai. Ia o mână. Ce fac ei? Ia, e aici? mufu. Ia, Vino cu ea. Așa? Vino încoace. Ia, intră la Ia. setări. Bă, s-a schimbat mâna, bă, a făcut așa din Intră mână. la setări. Așa, Da. La game acolo. așa. A treia e voice... Aia cu mod. Voice regeneration mod, așa. Așa. Revocation, așa. Așa. Dă-i pe text. Da, a, Și intră în casă și apasă click stânga pe mână. Bă! Bă! Dar mi-a luat de Mi-a- afară. ce morți mă, bă? Ai luat-o? Eram afară și Bă, am cât ai mă fă, cât ai mă fă? 2. Mi-a căzut aia din mână, bă. Ia-o și apasă click dreapta Da. pe ea. A, da, uite, afară, make a am wish, făcut. make a wish. Da, zi să închidă camera fantomei.
Ha? Alege aia să închidă camera fantomei. Stai mă, ghost. I wish to see the ghost. I wish Nu. for Ia uite, activity. bă! Ars. Player. Other. Păi Bă, nu, stai că nu bă, mi-am luat nu pastile. zice care, bă, nu ce O întrebare, bă, aveam eu, Dani. ia, dă-mi coace. Crucifix. I wish for wed. Stai puțin. Dă-i drop, că mă duc să-mi iau pastile. La ghost acolo, mă? Mamă, câte sunt. I wish to live. I wish to be safe. Ai găsit, Alex? Și ce înseamnă asta dacă îi Nu zici? știu, bă, Dani, bă, că nu știu ca să Dă-i găsesc. drop, Nu dă-i scrie. drop, dă-i drop. Aruncă. Ia, gata. Ia. Se mișcă, mâncava, dar intrați bă și voi cu mine. Hai că intru eu că am crucifix. Se mișcă, bă. Haideți că am revenit, a trebuit să fac ceva. Avea frizi. Da, e. Așa, ia să-i privim Bă, în bă, continuare. Dani, mai te miști, bă, mâncați. Bă, i-am dat, Eu i-am cred dat că să aici închidă. e. Aici e, bă, aici E. e. S-ar putea să fie aici, bă, că i-am dat să închidă aia. Nu mai Da, închide aici e, ușa, bă. mâncava-ți. Aha. Bă! I-am dat să închidă camera fantomei. Avem minus, bă, avem temperatură cu minus. Știu, Ce știu. zici să deschidă? Ești Zile să deschide temperatură. ușa, că nu putem să ieșim din camere. Nu se mai deschide. Bă! Nu mai pot să ies din camere! Nu, și Stai să suntem iau fix aia, în unde cameră. e? Ah. Bă, pui mâna! Bă! Aoleu. Bă, dar cum te mă dai ca să închide cu Stai să văd. I wish to... Mort, ai murit. Ia uite-le, uite-le, uite cum urmărește fantoma, ia uitați. Ia uitați, ia uite. L-a luat. M-a Gata, luat! l-a luat. Hai, dai afară! Dani, hai afară! Un cop, ascurile, Fă-i poate poză, să mă fă-i sperie. poză. Aoleu. Maica Doamne, mea! ferească. Maica mea! Da, te uit ce faci. Aoleu. Da, nu știu. Gău! Să arunc crucifixul. Știm Aoleu. camera fantomei. Doar, unde e? Afară la intrare, dacă închizi așa aia. Bă. Deci freezing avem. Aveam doar o frezii. Eu Eu zic- am făcut cât am fost? Eu zic că mai mare unul Eu dintre ei. Scoale afară când la început eu avea 2. Până era Nu, noi aveam undeva. 4 alții înăuntru. Da, cred că mai mare unul dintre ei. Bă, mă duc să pun camera. Se duce pe Eu vorbesc partea pe- alta. Ia, hai să-l E urmărim. temperatură pe- sub zero. Îl urmărim pe Daniliu. Hai, băi, pula ce L-a luat Bă, pe a prins Andrei, bă. televizorul, bă, a prins televizorul, bă, Dani. Bă, mie Bă, e iar am bubuit luat pe mapa. mapa, bă. Da, vezi că e bug de la mapă. Există câteva buguri de la mapă, că am mai avut probleme cu mapa asta Bă, încă o e dată. televizorul urât. Stai Da, că mă- văd. Mamă, cum se aude? Ia atacă iar, ia, e. Îl ia pe Daniliu, ia, fiți atenți aceea. A, gata, l-a lăsat. Ba nu! Ba nu, îl ia, să duce după el! Să duce după el, să nebunesc! A scăpat, What? Nu l-a omorât? a scăpat. A venit până aceea și a A plecat. ajuns până la el și a plecat. A plecat să nebunesc. Bă, a venit până la el și gata. Da, după aia a plecat. Păi ești nebun? Mă, ce? Bă, ce asta, mă? Mâncați, Adică până ne omorât și pe... Doamne, am fugit până, a venit până la ușă la mine și Ia a uzi. fugit înapoi. Mă. Hai de viață. Ce, bă, că fi să intru, bă, am stat click dreapta pe ăsta și mi-a dat întrebările, bă. Și de-aia n-am Normal pus să intru în că cameră. Alex a fost la intrare Da, ca... eu Cum te mâna am aia? făcut astea. Nu știu, Bă, n-am uite și înțeles. tu, are you friendly? Where are you? It How killed old are my you? teammate. Întrebările. Dar tot ce știu e My că wish came true, Alex but ăsta I'm mereu stă la ușă.
E așa, bă, așa, bă, cu ăsta. Da, dar și a picat și camera nașpa. Bă, că manevră, era dar una fă pe sus sau o thumbnail cameră de asta așa. din joc, nu căuta thumbnail-uri din astea de pe Google. Dar e greu. N-am mai stat să Păi fac cum e unul mort sau ceva gen. Și eu mai pe Facebook. Zi, a murit. Bă, dar acolo cred că e Cum? fantomă. ca să... Fă poză gen la caracter tău. Știu eu, mă, dar n-am cum să fac la al meu. Fă Trebuie, screenshot. trebuie să fac, nu merge screenshot-ul, e handicapat, nu știu ce pare. Da, da, da. A, las că poate mai mare Apasă unul pe de... fână și Mamă, pe ce ăla. are doar. Las că iau din video o poză. Cred că vorbesc aici doi acum. Manevră. Sper să crap, Daniliu. Să Să crape vezi în asta două. pe clip, Dani. Eu cred că... Da. Mamă. Dar ce crezi că îi zic? Mamă, și Poate nici fi de aia. mentalitate nu mai avem. Să-mi bag gura ta câte pastile ai luat. Am luat doar 2 pastile. Ia și de asta mai avem? N-a la Am mult, luat să Senzor vezi și Timișoara. Daniona. n-a la mult, Și tot- decât... Mă duc să văd dacă a scris în carte, nu spun singur. Ia, hai, mă duc chiar după Daniliu că mi-e că crapă iar. Stai. Ia. Bă, știi ce era ca lumea? Mm. Să avem filmare și din perspectiva noastră, gen L-am pus, dar a nu. mea, lui Ia. Alex. A dat asta jos. Fotografia asta. Da, dar ce n-ai, Bă, mă? dar Hai cu să ce vorbim lui cu ea, ai asta luat de ce ăla? n-a funcționat? Da, da, da. Că nu- Era frumos din Ia perspectiva spune. voastră când va ataca atunci. Ce zici? Când va ataca atunci era frumos să aveți voi. Da, gen să avem Da, dar Alex, Pov, Dani, Spov. asta nu e greu Cum că vedem noi? o Uite, dacă editez câtă de aia, eu, câtă dar Gen De să editat. filmăm și noi. de editat editez eu, dar trebuie să filmați. Când noi aia e. faci Tu, tu Gomes, gura ta să-mi bage 200 de abonați, atunci Da, mă. o să-ți... Nu știu dacă se ia Alex OBS-ul, că Danilo îl Are are. fier? Sau îl ia măcar. Da... Ia! Ia! Ce? A vorbit! Da, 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 da. A răspuns. Ce a zis, mă? Nu știu ce a zis, că n-am fost atent, că vorbeam cu tine. Mamă, ce m-am cap, mine, băgăm și ceva în el. A zis, no. Așa, nu? deci aveai și Spirit Ce mai fantomă, bă? A zis nou? Muroi, Trebuie să ce avem faci? toate în afară de toți. Mă duc să iau ăla, să vedem dacă avem amprent. Ne mai trebuie încă un indic. Așa, Ghost. Așa, Fingerprints. Păi, ești nebun. Băi, manevră. Sunt aici. A. Ia. Poate l atacă iar pe Danilo. Să nebunesc. Bă, eu ți-am zis, o promovare ar fi te-ar boosta. A, Am te făcut unul 200 de abonați. Am Bă, Andrei avea ăsta... fingerprints-ul. Ahahaha. Andrei avea fingerprints-ul, Andrei avea fingerprints-ul. Ia, las. Nu, nu, Am nu, l-am ăsta dropat cu- în rolotă. Haide. Ce să știi? Nu cred că e. Ia uite, mă. Nu, nu l-a dropat. Normal. Atacă. Iar îi atacă puști. Dar pe unde e, bă? Cred că i-am făcut poză, nu știu sigur. Era acolo în stânga. Băi, manevra a fost numai MF4. Numai MF4 a fost. I-am făcut poză, Nu bă, e, 2 mă. stele. Na. Ia uite și cum se numește mâna asta, bă. Monkey Paw. Paw, Paw, Da, Paw. am văzut pe Nesa. Bă, Bă, doamne, da. și... Mai am o poză. Bă, ce că nu Mai aveam eu un aparat, dar l-am aruncat în mașină. Hai să vedem ce mai e. Hai, intrăm? Ce? A fost MF5 pentru asta. Haide, mă. Credeam că a scris. Bă, o dată fix Bine, aici, să- acum, fix aici, vorbesc asta. Ia uite Să- acolo, s-a deschis ușa, Dani, în stânga, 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 stânga. Aici, aici. Vezi pe ce, că a deschis ușa. Amprentă, bă! No. Bine, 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 ieși afară. Tu nu-i faci poză. Păi fac acum, dar nu mai am de. E în Mamă, jos, găsim-o, jos, în băi. camion. Deci avem amprentă, este Mimic, dăm bă. mimic. Gata, mă, Am mai găsit încă o meserie. Bă, dar n-a crăpat Daniliu, bă. Da, bă.
voiam să Dar mai poate, băg, mă stai, atac. taci, că mai e o șansă, taci. Parcă pleacă de sau trec, nu știu. Hai, atacați, hai. Are. Dă-i Ar fi mâna, ceva mă, să ne atacem. mâna. Acum să crapă Daniliu. Daniliu să crape. Chide-l și... E atacă. Fugi! Nu ataca. Bine, bă, manevră, iau! Ta. Bă, Nu nu i-a te atacat, nu cred. pot să cred așa ceva. Da, mă, na. Puneți Bă. de nimic, băieții. Da, mă, da. Ne scoate și Hai, noi care? după Difon. Dă mimic și... Mai joci unul? Gata, haide. Hai bă, încă unul. Prea bun, prea bun. Da, Alexandru, bravo. Bravo, bă, băieți. Mai jucați unul? Da. Dă mimic, normal. Ce eu? Da, Hai, mă, bravo spune. manevră. Am murit Bă, primul. Dani, a venit Bă. bebelușul fix până lângă tine și a dispărut. Da, bă, Da, bă, nene. auzeam în camera aia de acolo. Era fix Fix pe lângă tine a venit nene. Bă, nene, ai văzut cutiile alea cum erau, nu? Fix Da. până în dreptul la cutiile alea a venit. Stă Și mort. s-a uitat la tine și pe aia a plecat. Bă, deci până acolo a venit, nene. Pe dacă nu mă știam, mă. Cam acesta a fost și episodul de azi. Noi ne revedem Bă, data nu, viitoare. mai Pa stăm și încă pa. unul, bă.